Salutare tuturor, eu sunt Cătă, astăzi îmi fac un episod de Arena Free Fire. Dacă vă place episodul, scrieți-mi în comentarii. O să vă arăt care e skin-ul meu, nu am niciun diamant. Am jucat decât de câteva zile și na, vedeți, am jucat de-abia de câteva zile. Și skin-ul ăsta că am făcut multe meciuri și na, de asta am Protect those you love. Protect those. You do what you have to. I am tough as a rock. Protect those you love. You do what you have to. Nu, foarte de cât sunt bun și na, asta. Sunt așa de bun. Hai să lăsăm vorbăria și hai să jucăm. Și na, dacă vă place episodul, în 13 secunde să fie sau nu, cine știe. Și na, dacă vă place seria, sunt mai tineri, sunt mereu disponibili. Sunt de la ora 10 până la ora 8 dimineața. După pot să eu cam trezită cam 24 de ore, toată ziua cu online, dar eu n-am o serie de Discord și asta mă deranjează pe mine. Am o serie de Discord, deci clar nu pot să vorbesc pe Discord acum. Și na, de asta nu pot să vorbesc pe Discord. Și na, o să facem și o dacă vreți, o să am și na, dacă vă place seria, să mai vorbiți cu mine, și dacă vă place seria mea, să dați un like și un subscribe și un clopoțel. Și na, dacă vă place episodul meu, să-mi ziceți. Și na, sunt un pic acum răgușit, nu pot să zic că sunt răcit. Hai, uite! Hai că am găsit un mobil, sau cum se numește ăsta, nu știu cum se numește, dar totuși îl iau. Hai să conducem. Nu mergem așa. Eu conduc bine, că de-abia de câteva zile v-am zis joc și nu prea știu să joc. Așa că nu. Hai să luăm ăsta. O armă! De spate, hai că creier sunt. Mă duc să văd ce a avut el în căruță. Și na, vă place țeria mea, să ziceți. Stai că nu aici trebuia să mă bag, ca șofer.
Că eu am un prieten, numai că nu e aici, nu stă la mine, stă în Rediu, eu stau în Cluj. Gata. Și dacă vă place seria, îmi ziceți. Mereu sunt online. Fish! Gata. Gata. Bum, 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 bum. Titit. Da, ce să zic așa. Sunt medkit. Mai bine ne-au ăsta. Tude. Gata. Sunt echipat bine. Acum. Poți bate pe mine? L-am bătut din prima. Pe Tudi ăsta. Sau ce? Cine? Dacă vă place seria mea, să-mi ziceți. Pică. Și nu. Dacă vă place seria mea, câte muniți aveam. Intrigile continuă să apară și tensiunile cresc până la nivel de certuri și acuzații. Lipsesc incidentele. Stați să-mi iau mobilul. Totul sunt hacker pe joc. Este foarte ușor să verific. Eu am aflat cum să joc cu prietenii mei, ca să pot să vorbesc cu ei prin telefon. Și na, dacă vă place seria, stai că mă duc în zonă. În zonă mă duc eu. Hai, să-mi creier. Eu mă duc în zonă. Uai, ce viteză, man! Nu mă curbă mică. Uai, eu simt pe cineva. Uai, nu eram atent. M-aș măra între. Și nu. Dacă vă place episodul meu, să-mi scrieți în comentarii. Și dacă vorbiți prea încet, e de la vocea mea. Mamă, cum am dus. Mamă, cum m-am dus.
Și nu. Cam atunci că acest episod, dacă vă place, o să mai facem. Stați până la omor pe ăsta. Atunci, pa. Hai, da, da. Pentru și cu acest episod. Pa. Lasă să editez cu picătura.